Da? Ce faci, prințesa? Un pic de foc, dar nu stăm. Irina, uite, mama i-a vorbit cu mami la telefon. Ai văzut că vorbesc cu mami la telefon, da? Și mami a zis că te iubește. Tu o iubești? Nu că mă bate. Dar poate nu o să te mai bată. Dacă nu te mai bate, ai să o iubești? Da, de ce? Că vreau altă mamă să cumpăr. Oh, dar tu ai bani să cumperi o altă mamă? Cumperi tu. Cum să cumpăr eu? Eu n-am bani. Sau cumpări tu. Să cumpăr eu? Da. Tu ai mai mulți bani. Măi, păpușă, mamele nu se cumpără. Mama e una singură. Da? Nimeni nu se cumpără cu bani, să știi. Niciun om, Da. iubita. Niciun om nu se cumpără cu Lasă bani. așa, că sunt foarte singur, vezi? Dar de ce să învârte încet, încet? Hai, păi, ca să ne uităm la peștișori. Iubita, deci bunica pleacă la Bacău să-și ia hăinuțele. Da, și unde să stau? Hainele, mă rog, că nu e copil. Cum? Hainele, mă rog, că nu e copil. Ah, da, Tu haine. ești copil. Eu? Nu hăinuțele. Tu nu ești copil. Nu sunt copil, eu sunt o Doamnă, femeie adultă. ți-a spus că unde o să stați? Păi în apartamentul să stați. Eu până atunci rezolv cu ușa. Grădinița! Să plătiți chirie, nu știu ce. Tati, Sau am- vină Dan Tati, am mâncat. Bravo, bravo. pește și Să-i plătesc ei chirie? Da, ca să ai unde să stai sau dacă nu să vină șoferul să o Uite, ducă în Mimo. fiecare dimineață. Ah, sau da, adică să ne ducă- încurce cum ar veni. Să... Da, că e... Nu i-ar fi rușine. Doamna, o sfâși. Bine. Auzi, deci să-i plătesc eu chirie în casa care i-am donat-o. Da. Ca să stea Irina și cu dumneavoastră acolo, Da, nu să mai e. poată să meargă la grădiniță, să-i plătesc chirie. Asta e ceva rușinos să audă lumea, sincer să fiu. E ceva rușinos să audă și Irina. Te vrea mami înapoi în America, ne întoarcem în America. Mergi la grădinița acolo, mami se schimbă, o să se facă o femeie bună. Nu, eu nu vreau în America. Dar mergi cu mamaia. Ești cu mami și cu mamaia, vrei așa? Nu vreau cu Ramona, mama aceea, Ramona. Pupușa, nu te obligă nimeni să faci ce nu vrei tu. Stai liniștită. E un copil. Dacă vrei, rămâi cu tati aici și cu bunica. Dacă vrei să te întorci în America, te întorci în America. Absolut cum vrei tu. Vreau să stau cu bunica și cu tati. Ok. Atunci hai să ne jucăm. Imediat, uite, du-te cu bunica să să-și te facă schimbe, bagajele, să te schimbe. Rochițe, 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 După aceea, rochițe, rochițe, până atunci să spală și tati. rochițe, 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 rochițe. Să rămână, stați că vă conduc. Zic, vă conduc.